Multe dintre dumneavoastră m-ați întrebat dacă știu ceva pentru incontinență urinară. Da, eu știu multe exerciții care se practică la sala de sport, exerciții prin care se contractă mușchii abdominali și în același timp, bineînțeles că se contractă și mușchii de la vezica urinară. Dar pe lângă aceste exerciții, vă mai arăt unul și de masaj la degete. Degetul cel mic îl masăm de sus în jos în fiecare seară și în fiecare dimineață câte 5 minute. Și acesta vă va ajuta foarte mult ca să opriți această incontinență urinară, pentru că vă ajută ca să măriți energia rinichilor. Îl practicați la o mână și la cealaltă, timp de 5 minute în fiecare seară și în fiecare dimineață. Nu uitați să-l faceți!